Prezentăm un apartament de tip penthouse de închiriat. Intrarea se face în living-ul de tip open space, total mobilat împreună cu bucătăria. Bucătăria este mobilată și utilată, centrală termică proprie, calorifere din oțel, cuptor electric, plită pe gaz, frigider, cuptor cu microunde. La intrare avem una dintre băi, dotată cu mașină de spălat, cadă. Apoi avem un hol de trecere, ce avem un spațiu de depozitare. Dormitorul matrimonial este destul de mare, ieșire pe terasă, baie proprie. Baia este dotată cu cabină de duș și chiuvetă. Cel de-al doilea dormitor, la fel, are ieșire pe terasă. Terasa este foarte mare. Este amenajată ca spațiu de relaxare, dar din păcate am prins o zi ploioasă și nu sunt puse la locul lor. Terasa este foarte, foarte mare, spații de depozitare, mobilier de exterior, leagăn, o priveliște superbă asupra orașului.